Povestea Nissan Patrol începe în anul 1951, într-o Japonie proaspăt ieșită dintr-o perioadă lungă de războaie, când națiunea avea nevoie de un vehicul utilitar cu performanțe off-road. Foarte devreme în istoria sa, acest model a început să-și demonstreze capacitățile unice pe teren accidentat. A devenit prima mașină care a urcat pe muntele Fuji din Japonia, o ascensiune de 2500 de metri care a ajutat ca statutul său să crească. În scurt timp, Patrolul a devenit preferat atât pentru șoferii profesioniști, cât și pentru cei de agrement, atât în Japonia, cât și în toate colțurile lumii. În cei aproape 70 de ani de istorie a acestui model, aproximativ 1,9 milioane de unități au fost produse în 6 generații și versiuni multiple, acestea fiind comercializate în mai mult de 150 de țări și creând un renume global pentru durabilitate, lucru care definește performanțele autentice în cele mai dificile condiții din lume ale acestui model. Mașina prezentată este a patra generație și a fost construită în anul 1994. Aceasta este propulsată de un motor de 2,8 litri turbo diesel cu 6 cilindri în linie care produce 116 cai putere, un cuplu de 235 de Nm și o viteză maximă de 150 km/h. Această mașină nu a fost concepută pentru autostrăzi, ci dimpotrivă pentru terenul accidentat. Puterea este transmisă la roți, de către o tracțiune integrală cu o cutie de viteze manual în 5 trepte. Sistemul de frânare la acestui model include discuri ventilate atât în față cât și în spate, fiind o noutate pentru modelul din anul 1994. Deoarece Patrolul în sine a fost destinat off-road-ului, diferențialul autoblocant a fost și el modificat să suporte o sarcină mult mai mare și să fie cât mai eficient în orice situație limită. Ca în orice alt sport cu motor, la off-road nu putem vorbi de consumul de carburant, dar în condiții de trafic normal, consumul mixt este de 11%. Performanțele în off-road ale acestui Nissan Patrol sunt de invidiat. Datorită cuplului motor destul de potent, această mașină îți dă impresia că nu există pantă sau deal ce nu poate fi urcat. Totodată, stabilitatea pe teren accidentat este sporită, datorită anvelopelor special concepute pentru astfel de activități. Ca ziua de off-road să fie completă, trolul este mereu pregătit să intre în acțiune în momentul în care realizezi că noroiul este aproape de rama geamului și lipsește aderența. Toate acestea sunt posibile și datorită rezervorului de 95 de litri, care te asigură că ziua de off-road nu se va termina prea curând. Orice Nissan Patrol face parte dintr-o poveste absolut fascinantă. Cu aproape 70 de ani de istorie în spate, acest model a fost și va rămâne în sufletul foarte multor persoane. Ca atare, și astăzi putem observa modele vechi de mai bine de 20 de ani, foarte bine întreținute mergând în toate colțurile lumii, ceea ce ne arată că istoria Nissanului Patrol este foarte departe de a se termina.